Bună ziua! Astăzi vom face chiftele de conopidă, o rețetă vegană de post și dietetică pentru că aceste chiftele nu sunt prăjite în ulei. Dacă dorim la sfârșit, după gătire, le putem unge opțional cu 2-3 linguri de ulei presat la rece, după preferință. Pentru această rețetă eu am folosit 400 de grame de conopidă, o ceapă mare, un morcov mediu, o bucată de țelină, 150 de grame rădăcină, o căpățână de usturoi, 2-3 fire de ceapă verde, 2-3 linguri de fulgi de drojdie inactivă, o legătură de mărar, o legătură de pătrunjel, 2 căni de fulgi de ovăz, sare, condimente și 2 linguri de ulei de măsline care sunt opționale. Pentru început vom pune într-o tigaie pe foc mediu conopida tăiată mărunt sau putem toate legumele să le dăm printr-un chopper, ceapa uscată, ceapa verde, deci toate tocate mărunt, morcovul și țelina. Iar apoi vom adăuga aproximativ jumătate de cană de apă. Vom amesteca puțin aceste legume. Le acoperim și le lăsăm să se gătească aproximativ 10-15 minute. Când legumele sunt moi și nu mai au deloc lichid, se vede că nu mai au deloc lichid, stingem focul și le transferăm într-un bol mai încăpător. Dacă aveți ca mine un bol de sticlă, aveți grijă să fie dintr-o sticlă mai groasă și să nu fie foarte rece ca să se spargă, să aibă un șoc termic în momentul când vom pune aceste legume care sunt fierbinți. Adăugăm peste o cană de fulgi de ovăz, aproximativ 120 de grame, 2 linguri de fulgi de drojdie inactivă care sunt opționali, dar sunt îmbogățiți cu vitamina B12 și vă recomand să-i puneți, sare, condimentele pe care le puneți de obicei la chiftele și usturoiul zdrobit. Eu am pus o căpățână de usturoi, dar puneți după gust. O legătură de mărar tocat și o legătură de pătrunjel verde, la fel tocat. Iar apoi amestecăm foarte bine această compoziție. Bineînțeles, o amestecăm cu lingura pentru că este fierbinte. Și vom lăsa această compoziție deoparte pentru 20-30 de minute pentru ca fulgii de ovăz să absoarbă din umiditatea compoziției. În acest timp preîncălzim cuptorul la 200 sau chiar 220 de grade Celsius. Pregătim un vas cu o cană de făină de ovăz. Eu am pus tot fulgi de ovăz pe care i-am mărunțit, dar puteți să folosiți o altă făină. Ne vom uda mâinile cu apă și vom forma chiftele pe care le vom da prin această făină. Putem folosi tot făină de ovăz sau o făină de năut sau chiar de porumb, pesmet sau făină albă pentru persoanele care nu au intoleranță sau alergie la gluten. Dar important este să le dăm printr-o făină pentru că vor prinde o crustă, la cuptor vor forma o crustă crocantă. Dacă nu le dăm prin făină, vor rămâne foarte moi și nu cred că o să ne placă. Introducem tava în cuptor pentru 40-45 de minute, acum depinde de cuptor. Le lăsăm 15-20 de minute pe o parte, apoi le întoarcem pe partea cealaltă și le mai lăsăm la fel încă 15-20 de minute, până devin ușor rumene. După ce le scoatem din cuptor,
Le mai lăsăm 15 minute să se răcească și apoi le ungem opțional cu 2-3 linguri de ulei de măsline presat la rece, le-am uns eu, dar dumneavoastră puteți să folosiți un alt ulei care vă place sau puteți să omiteți acest pas. Eu le-am servit cu un sos tzatziki vegan, foarte delicios, la care o să vă las rețeta sus, în dreapta și jos în descriere. Eu vă doresc poftă bună, vă mulțumesc pentru vizionare și vă aștept la o nouă rețetă data viitoare. La revedere! O zi bună!